Eu sunt Rareș și astăzi o să filmăm Honda cu Vălică. O să vedem ce înseamnă întreținerea la una dintre mașinile mele preferate, Honda Civic Type-R FN2. Bună ziua și bine v-am găsit! Astăzi e ziua Honda Civic Type-R la Vali. Și a intrat primul Type-R. Asta mai... simplu așa, nu știu, următorul are niște chestii extra. Și avem așa, astea sunt niște chestii de întărit cadru, se pun la șurub. Da. Vălică s-a uitat la mașină și a descoperit că... cele patru mari, adică astea le-are puse deja, ar mai fi decât la bascule astea două, adică una pus stânga, una dreapt. Astea le-are, hai să vi le arăt. Hai acolo. Vedem și cum arată pe mașină. Deci uite aici. Asta e șurubul și între șurub și cadru aici e o șaibă albă. Aia e distanțierul ăla de întărire. Okay. Aici la fel e pusă. Uite aici. Aha, se vede, se vede. Da, e șurubul și între cadru și aia e distanțierul ăla. Și noi mai putem pune decât aici, mai este una aici și una aici. Ah, ok. Și cam aia e. Și restul le dăm clientul înapoi că cineva le-a pus mai de mult pe mașină. Și el nu știa. Nu știa, cred că da. Tare. Hai să le mutăm. Deci asta e o lucrare ultra simplă. Da, deci se ia această bucată piesă. Vom încerca să introducem manual. Ok. Da? Ce s-a pus primul tapet? Bine, Valia mai lucra la mașina asta mai demult un pic. După cum se vede, capete de bară, bilete, direcții, alea sunt noi. Și acolo, acolo, frumos. Acum o săptămână și... A, și ai mai făcut altceva? Nu, atât a fost. Capete de bară cu bilete și burdufe. Și ulterior a venit cu piesele astea, bucșile astea de întăriri în cadru, care... ai văzut că le avea puse. Acum se verifică că sunt strânse. Nu poți să ai încredere de plin în pistol. Da. Nu știu, mai trebuie strânse un pic mai mult. Și... gata! Am terminat. Bine, particulații lasă în preci să schimb marele. Când? Oricând! De ce are pe față? Două brațe? Da, atât. Așa? Bucși n-are? Două brațe, bilete, direcție, antenul... Are bucși? Cum să n-ai bucși? Are? Nu, alte bucși separat de brațe. Ah, nu, n-are. A, și acolo săptămâna am schimbat și bucșile de la bara stabilizatoare. Ah, ok. Bine, da. Are și bucși. Dar am zis, bara stabilizatoare și direcție. Pe spate mai are aici două bucși. Unde sunt? Uite-le aici. Asta și aia altă care se schimbă un pic greu, dar se schimbă. Trebuie schimbate pe mașină. Uite cealaltă. Și atât. E super simplu de întreținut articulații la mașina asta. E. O lăsăm jos. Să intre aia frumoasă, aia roșie. Bine, și ne-ar vă arată bine. Aia e, aia e frumoasă. Deci am putea să zicem, și știu și eu, că de când eram cu Honda Fanul, au o problemă la ornamentele astea, la praguri, la aripi, le cam sar clipsurile, uite că și asta are. Trebuie să iei clipsul original, să schimb, să nu știu ce, că încep să... uite cum e acolo. Vezi? Iese... nu se mai aliniază. Dar mai cumperi silicon de patris, mai știm cazul. Da, bine, vezi și pe varianta românească. Bine, mai bine. Motorul. Motorul lui Alin. Bun, ai gata, aia afară cu aia. Mamă, suntem la pistă, mă. Unde e Alin? A plecat. Da, da, mă, o mută Gabi. Lasă, ia zi, mă, Gabi, ce motor este care ți-a luat Alin acum? Sim. Nu e cartel.
E chinezesc? Nu mult, nu. Nu? Nu, nu, nu. Motor de cât? 200 parcă. 200? Un pistol? Un pistol? Si, mișcă ceva, ai mers pe el? Nu, trece acum. L-am auzit. L-am auzit eu cu să încă... Nu merge, mă! Nu se aude așa. Da? Bine, cât are? 15-20 de cai, cât oameni. Cam acolo. Pe 18. Bun. Și aici, lângă Valii, avem un BMW. E90. N47D20A. Care a apărut într-un clip mai vechi. Și la care s-a găsit pilitură. În pompa de înalte. Curățat rezervorul și pe afară și pe dinăuntru. Asta era în motorină, pilitura asta. Care este evident și în pompă cu totul. Atunci să se schimbe tot ansamblul, să pună nou și mergem să vedem și ce s-a mai schimbat și ce a presupus toată lucrarea. Și l-am găsit pe Sorin care are lista. Salut! La magazin. Da, deci la mașina asta facem o înlocuire de pompă injecție, injectoare, supapă și senzor presiune rampă, filtru combustibil și flash instalație de injecție. Se înlocuiește de PFU și tot senzorii aferent de presiune diferențială și... Și nu se înlocuiește și pompa de rezervor? Se înlocuiește și pompa de rezervor, exact, pentru că inițial nu era în plan să se înlocuiască, dacă n-am văzut ce era rezervor plin de pilitură. Deci n-a zis-o prostii să înlocuiește. Nu, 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 e ok, doar că pe listă nu era inițial, dar s-a adăugat după. Și... Avem pompă, injecție pe Bosch, 4 injectoare noi, pe Bosch, nu recondiționate, mergem cumva la sigur, am stabilit cu clientul. Rampa absolut completă, tot pe Bosch, sunt piese în ce vin și pe original pe mașină. Și ne trebuie evident și gariturile aferente pentru galeria de admisie, ce se demontează, o-ring-uri, șaibe de foc, dar alea vin pe injectoare automat. Ok, și asta cât? Costul pentru o operațiune de genul ăsta... Pentru operațiunea asta? Pentru operațiunea asta, scoțând din calcul că se face și compresorul de AC la, mă rog, la colegii noștri care se ocupă de AC-uri, electromotor, și nu pune nici de PFU, la calcul că asta vrea clientul să facem preventiv. Este un... n-au legătură cu... Asta nu are legătură cu partea de injecție, exact, dar costul e undeva spre 20.000 de lei. Ok. E ok, clientul vrea neapărat să țină mașina să fie în stare perfectă. Îi place, poate... lui contează. Exact. El a zis că e să dea banii ăștia ca să se bucure de mașina în continuare. Ok. Se pot face multe chestii la banii ăștia, adică poți alege multe banii. Aproximativ costă pompa de mult. Aproximativ. E vreo 4.000 parcă nu? Nu, chiar. 2.000 și ceva de lei. Cam așa. Injectoarele la fel sunt vreo 2.000 până deci, 2.000 de lei bucata. Dacă investea 2.000 și ceva de lei înainte, la vreo 300 de lei, nu 400 de lei. Cu manoperă aferentă și așa, putea să-ți putească 20.000. Nu chiar 20.000, dar cred că un 100 și ceva de mii spre 150.000, scuze, spre 15.000, deci un 10-15.000 scutea, dacă sigur. Dacă schimba pompa, nu mai schimba injectoare, nu mai făcea flash, nu mai... Da, dar făceam o curățare, făceam, dădeam injectoare afară de curățare, adică făceam o operație mai amplă ca să fim noi siguri și să zicem că se ducea până în maxim 5.000 de lei, dar n-ar fi trebuit să depășească sub nicio formă și atunci eram noi siguri că eram ok. Da, dar nu mai ajungea la suma colosală. Clientul, discutând cu el, a recunoscut că e vina lui că a lăsat atâta și a zis că i-a sumat 100% și asta e, din păcate avem și situațiile astea. Da, bine că se face, se face. Lumea care nu și a lucrat la domnul. Alin entuziasmat maxim de lucrurile astea. Am prezentat ce ai făcut pe acolo, cu un galeat. Ați văzut pilitura de acolo? Da, am dus, m-am benoclat. Lucrează Alin la mașina asta, astăzi e miercuri, se lucrează de luni de la prima oră și o să fie gata poate mâine. Poate. Poate. Super. Și ce m-a luat în surprindere un pic? Pentru rezervor trebuie să dau cablurile de frână de mână jos și pentru cablurile de frână trebuie să dai discuri, să avuți, porți de trebuie, arpuri, chestii, da, de aia fac. Doar că s-au adunat, adică a trebuit dat cardan, evacuare, table, protecții, chestii. Nu știu dacă am mai făcut asta la N90, siguranță am mai făcut la Vagor, deci au fost chestii noi și pentru noi. Altă chestie, la rezervor mă așteptam să fie foarte, foarte puțină pilitură pe acolo, adică la modul cârpă, brake cleaner, șters, băgat o oglindă, o lampă, văzut o cameră prin rezervor dacă e totul curat. Șters cu un șervețel făcut bine și cam aia e, când am văzut ce era acolo, era tot peste tot mai pânitură, am mai soldat în jos, să-l curățăm cum trebuie. Și a ieșit țipla. Băgat ai pe număr 2? Hai.
E, a ceva? Nu ce ca fucu. Arată super bine. Da. Are și mai puțin kilometri, asta are 91. 91? Da, da. Eu, Mugen. Mugen. Foarte, foarte frumos. Nu cred că este... E doar capacul ăsta. Mugen. Bă, are niște chestii. Mugen, eleronul e... Cred că e original. Mugen. Da. Cred că e făcătură. Nu, da, are niște sticări cu Mugen. Typer Mugen 200, adică ediție. Sau Typer Air, da? Deci sunt două variante. Amândouă puterile sunt la fel. Da, 100-200, de câte că e... De la Mugen. Da, deci ăsta poate chiar, chiar e... Care e Mugen? Așa, ne-am documentat pe prietenul nostru Google. Nu e Mugen. Mugen nu are... N-are proiectare, are niște guri de ventilație, are alte tobe. Sunt câteva diferențe, dar are eleron. Care probabil că la asta e fake, dar nu contează că arată bine. Da. Tot mi-aș lua. Întinzător. Cu rolul de ghitare, cu curea de alternator, cu garnitură de capac și reglaj de tacheți. Oh, okay. Și ulei de cutie de viteză. O să-mi vină fișa că a luat-o colegul meu să o verifice. Da, bine, tu deja știi. Da, știi cum ai zis. Pot da și un telefon? O secundă. Ce mai pică la asta? Motorul nu am pică. Am zis de parte cutia de plastic. Nu pică. Deci nimic motorul nu, cutia nu. Cutia mai au mai fost probleme pe rulmenți, dar la niște kilometri totuși. Asta are 90.000, adică nu. 90.000 dacă ai pus ulei original întotdeauna, numai original. Nu prea am nimic de zis, ambreiajul rezistă destul de ok. Nu pică, nu există. Nu știu, reglajul de tacheță, zic că îl faci la... Ăla trebuie făcut undeva într-o medie de 30-60.000 în funcție de cum exploatezi mașina. Dacă o mașină te duci cu ea pe circuit, cam din 30-30.000 trebuie făcut. Ca să nu rămâi surprins după aia că apar niște probleme. Că dacă deja intri într-o problemă că reglajul se ajustează și se face mic, sunt șanse ca axele cu camere să intre în plecare mai mare pe culputori și să deuneze foarte rău sănătății. Deci, întreținere, revizii, da. Reglajul ăsta, tacheți, câteva granituri, da. Accesorii, curea, role... Oricum, mai vorbim pe parcursul lucrării, dar nu e nimic ca greu la acest motor. Vrei cum să-mi scoate toată asta? Ca să aibă mai mult loc acolo. Deci, întotdeauna, când scoți un capac la un motor, dacă vrei să fii mai atent, sufli cât poți de mult, după care dai cu ceva spray să moi praful. Pentru că în momentul când vei ridica capacul, se înseamnă ca bucăți de impurități depuse pe marginea capacului, între capacul de culputor și culoasă, să scadă motor, sau imediat după ce ai scos capacul, imediat cu o cârpă ștergi marginea instant, pentru a nu cade mai multe impurități în motor. O să vedeți la mine acum. Pot folosi chiar de gripa, da? Un pas înapoi. Da, asta e o problemă cu cunoscută la... Da, dar nu am ce să-i fac acum în situația asta, că era bine dacă aveam ce, dar nu am ce. Mulți de aia și le revopsesc.
Păi cam așa trebuia chestia asta, revoluție. Știm cu o chestie pe care mi-am adus aminte, tot de plastice, problema de-a lor. Acesta este capacul. Deci, ăsta e capacul. Și asta e marginea, care uleiul deja pleacă spre interior, da? Uite. Tragi spre exterior, pac. Câte un pic. Da? Către exterior, întotdeauna. Tragi cu cârpa către exterior. Pui, tragi către exterior, schimbi poziția, schimbi cârpa. De câte ori tragi, schimbi cârpa. Ai înțeles, Rari? Ai înțeles, Rari, da? Poata de contact a cârpii. Da? Și uite aici pe spate ce e. Acum se trece cu... Bine, aici pe spate e mai simplu, că e înclinat motorul și iese afară, nu cade în... Da, dar cade pe evacuare, iese fum mai mult. Revenind un pic, bucata asta de plastic, am văzut că la unele se dezlipește, pleacă de aici. Și asta are un început de plecare. Iarăși o problemă de plastic. La modelul ăsta. Cum se pare? Mie mi se pare că arată bine, dar un mecanic ce zice? Nu arată bine. Nu? Pare curățic așa. Nu arată bine acest motor. Alte motoare poate da, dar acest motor nu arată bine. La 90 de nu? De ce zici tu că nu arată bine? De când a ridicat capacul, am observat că nu arată bine. Și o să te arăt și mecanic și acum spunem decât teoretic. Teoretic ce se întâmplă? Se vede, nu știu, focalizează un culbutor, o camă de la axă. Care poți să o vezi bine tu din toate astea? Spune-mi tu cu degetul. Ca să vezi diferența. Alegem unul dintre ei. Spune care, asta? Asta se vede. Da, vedem. Aici este parte lucioasă, aici este parte lucioasă și aici este parte neagră. Aici este parte neagră, aici e lucioasă, aici e lucioasă. Aici e parte neagră. Deci toate camele, toate sunt pe jumate negre, un pic închise, frecate, da? Și pe lateral lucioase. Asta este din cauza că trebuiau făcuți culbutoare mult mai de mult. În trecut, mașina are 90.000 în bord, dar vă ziceam, dacă mașina se merge în mediu de circuit cumva cu ea, adică să zicem că o folosești pe circuit de 2 ori pe an, de 3 ori pe an și mai dai și pe stradă agresiv, ar trebui până în 30.000. La un mers normal decent, ar trebui până în 60.000, din ce am văzut la mașina așa, ca să previi problema asta. Momentul... La orice mașină cu reglaje de achiziții. Nu, vorbesc de Honda acum. Vorbesc de Honda? Vorbesc strict de acest motor. Uh-huh. De gen, ce înseamnă Honda, da? În momentul când ajunge așa, nu e bine. Preventiv trebuie făcută lucrul ăsta, că de multe ori e întrebarea, dar de ce trebuie să reglezi tacheții? Pentru că, dacă nu-i reglezi preventiv, s-ar putea să ajungi în situația să reglezi ca acum, cum fac eu aici. Nu mai e preventiv, deja e o... Nu mai e preventiv, deja e o uzură, deja s-a creat niște probleme. Minore deocamdată, dar sunt. Și poate fi și mai mari, dar nu știu eu încă. Adică ce se întâmplă? Poate să fie uzură pe culbutori, pe rolă, poate fi pe scaunul de sub pape deja un pic ars. Pentru că toleranța e foarte mică și la turile mari, deja acolo se pierde sutimi, vecimi care poate să afecteze motorul. Una peste alta, în momentul ăsta, o să vedem ce reglaj îmi dă în program. Nu știu pe de rost, adică e ceva cu 19, cu 27, o să vedem imediat. Facem, alegem minimul și o să băgăm la primul piston să vedem unde se află, în ce toleranță se află el acum până să-l facem reglaj. Dar după cum cunosc și știu, eu zic că nu e ok niciunul. Toți sunt, trebuia făcut mai demult. Și acum, pentru că m-am mâncat pe mine în zona posterioară, să-l joc pe Vali, o să vedem și ce e înăuntru. Tot are camera. Nu arată rău. Sunt câteva ore în filmare, dar nu arată rău. Arată bine, vezi? Super bine. Nu, e ok. Arată bine. Nu e nimic de îngrijorat. Super bine, 90.000. Totuși. Da, tată. Trebuie să arate bine. Încă o dată recomandăm ca 20Z4. Reglajele. Dispozitivul clasic.
miști un pic, cum faci, miști un pic stânga dreapta, vezi dacă se mai mișcă și dacă nu, înseamnă că e sus. Da, și poți să faci cu comparatorul dacă vrei să fii profi, dar merge și să nu greșești cumva, să că e, nu calculezi bine. Așa și urmează reglajul culera, deci avem aici 21-25, 25-29. Pe datele astea ne găsim undeva. 21-25, astea sunt pentru admisie și evacuare. Da, admisie prima, da. Și evacuarea a doua. Poate mai există o șansă să fie și de la ulei așa, uneori. Aha. Adică și uleiul, dacă n-a fost schimbat la timp, dacă e un ulei prost, și ăla poate să facă problema. Da, vom vedea acolo dacă... Bine, e aceeași poveste în funcție de cum mergi cu mașina, uleiul poți să schimbi mai devreme sau mai târziu. Exact. Aici sunt 4. 6 cu 4, cu 10, cu 7. 27. Ce am făcut și mai devreme? Aritmetic, deci. Și aici este 23. 23, da. Noi să folosim două lere, că din una nu poți să faci două lere. Nu mi-e fie exact cum vrea eu, nu că nu e. Pentru că între 21-25 ai 23-24. 22-23-24 și alegem 23 de la mijloc. Da. 25-29, ai 26-27-28, alegi de la mijloc, 27. Da. Că trebuie să fie de la mijloc de aici și de la mijloc de aici. Bun. Deci hai să vedem admisia. Deci este 23, da? Admisia. Mm-hmm. Nu intră. Nu intră. Ok. Deci aici avem 23. Nu știu dacă pot să focalizez. Să vedem în momentul afară, stai să încerc o manevră. Bă, cred că se vede acum, 23. Da? Deci pe admisie, toleranța la jumate nu e ok. Dacă vrei să vedem cât are... Deci e mai mic. Da, hai să vedem cât are. Deci am pus 23, nu mergem. Hai să punem 20. Aici spune că 21 trebuie să fie minimum, da? Da. Eu am lera de 20. Aici nu intră, aici nu intră, aici nu intră. Deci și noi avem 21. Deci 21 este minimum pe admisie, da? Eu am băgat 20 și nu intră. Deci înseamnă că... Reglajul nu este bun și trebuia făcut mult mai de mult. Și urmele care sunt pe axe, pe lobby de la axe, sunt din cauza că toleranței sunt prea mici. Mm-hmm. Și o frecare prea mare și așa mai departe, e tăcă. Și la evacuare, nu intră, nu intră, nu intră. Uite, eu mă risc să bag 20. 20? Ia. Da. 20 intră fix. Deci minimul trebuie să fie 25, da? Da. Hai să vedem ce zice 25. Nu intră, nu intră, nu intră. Deci, minimul trebuie să fie 25, da? Nu intră 25. Asta e 25. Deci sunt strânse și pe admisie și pe evacuare. Sunt strânse sub toleranțele de fabrică, adică cât trebuie să fie minimul. Adică nu maximul de largi, minimul de mici. Deci, cel mai mic trebuie să fie 25, nu este 25. Deci e mai mic de 25. Deci de la ce se dereglează sau se strânge? Se creează uzura aici pe scaună de supapă, da? Da. Uzura după supapă și după scaunul chiloasei, ce face în momentul când se uzează corpul de aici? Pleacă supapa mai sus. Da. Și aici e culbutorul, da? Da. Și aici toleranța, în loc să fie 30, va fi 20. A, okay. Se ajustează, se face mai bine. Aici unde calc jos, unde calcă aici, și pleacă mai sus. A, pleacă mai sus, automat creează uzura aici mai mare. Bine, uzurii... În timp, în kilometri. Foarte mici. Da. Și bine, mai apare un pic de uzură după culbutor, după rola culbutorului, după culbutor, după... E vorba de micron. Micron, da. Nu o să mai verific să mai stăm la celelalte, că e clar, problema e fix la fel. Da. Ce desfăcut șurubările, fiolițele, slăbim șurubul de reglaj. Băgăm culbutorul. Pardon, culbutor, băgăm lera și începem să facem ajustarea prin strângerea șurubului de reglaj. Și în același timp folosim lera înainte și înapoi până simțim că merge puțin înfrânat. Doar puțin, da? Atunci strângem pirița de reglaj. O strângi la față. Așa, facem probă și ok. Aici trebuie strâns la câțiva newton. Forță, o să strângem la urmă, verificăm, e ok. Deci prima dată o apropii, nu strângi la cum. Da, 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 nu. Să nu creadă că cineva că le lași așa. Nu, nu, le facem reglaje la... Ok, aici la fel.
ajustăm șurubul și mișcăm lera în același timp ca să simțim că nu se blochează sau nu e prea largă, da? Uh-huh. După ce simțim că merge ca... Uite, de acum... Puțin înfrânat, cum ai zis. Puțin, dar nu foarte mult, mai slăbim un pic că e prea înfrânat. Și merge puțin înfrânat, ăla e ajustarea. Piulița, un pic cu rozetul. Piulița. După aia un pic cu... Și mai faci probă încă o dată. Ok? Gata. Gata, aia. Bun. Bun. Ok. Am ajustat-o. Verificat. Verificat, ok. Și acum asta lantă. E bine. Facem probă, e ok. Punem dinamo electrica. Dinamo. Mai verificăm o dată. Ok. E bine. Bun. Primul piston. E gata. E gata. Ok. Bine, mai verific o dată ca să vezi ce fac. Ok. Bine. E bine. Aici la fel, Iurea, nu? Da, nu, e... Nu, de la că ai văzut că culbutorii la axe, toți lobby la axe, toți, majoritatea, sunt... Exact. Sunt frecați, se vede că e o frecare pe... Ok. E bine. Hai și cu cuplu. Verifică pentru că în momentul în care stânge piulița e posibil da. Să plece un ca pic. Ca să încheiem într-o buclă frumos, există o cheie specială pentru Honda, care e cu un reglaj, cum era la Dacia. Era o chestie care avea în cap o învârteai să ajustezi pe mijloc, așa, și aici în, era pe hexagon, era din două piese. Da. Deci era o chestie care puneai pe hexagon cu mâner și slăbeai și ajustai. Și până băgai și făceai. Există și la Honda cheia specială să faci chestia asta, să o cumperi dedicată pentru Honda. Ca la Dacia, cum era odată la Dacia, generația cu cheia la gât mecanici. Știu. Reglaj de tacheți. Da. Urmează să spălăm capacul. Se pune garnitura nouă. Siliconul la colțurile mușchiului din și carcasa de interie unde se încheie între capacul de distribuție și chiloasă. Adică aici capacul chiloasă, acolo e capacul de distribuție și aici e ăsta de la axe, de ce? Da, e... Mă rog. Senzori, unii vin senzori. Da, ăsta de aici. Da. Degresăm. Da? Cu spray de curățat unde merge?
ai găsat? Da. Ăla se găsește la orice colț de colț. Merge foarte bine. Dat un pic pe cârpă și după aia, adică nu da direct, dar pe cârpă. Deci a pus acolo, îl pune și pe partea de altă, unde nu putea să vedem camera, că e înghesuială. Uite, te las să vezi. Și mai are partea de altă de pus. După aia capacul. Trebuie centrate, pentru că are centrare pe bucșede, vezi, uite, vezi, trebuie să intre pe bulerul de la capac. Da. Trebuie un pic de atenție. Prinde și astea înapoi. Azi noapte Valica a schimbat roa de ghidare și contingzătorul. Acum se chinuie să bage și cureaua. Astea sunt. Alea vechi. Cureaua veche. Mai are și uleiuri din cutie, original MTF Honda, MTF 3. Și lichid de frânt. Japoneze. Coreene. Coreene, în fine. Ai vasul de lichid de frână. Și ai vasul de lichid de ambreiaj. Care e tot lichid de frână, aceeași lichid, doar că e separat. Au separat, da. Cum mai risești la o mașină? La un vag. La un vag pui lichid de frână în vasul de pompă de la frână și dai drumul la risitor. La o mașină coreană, japoneză, etc. care mai are, are un vas mic aici, acesta. Și pui acolo lichidul. Și pui lichidul aici pentru ambreiaj și dai drumul la risitor. Și completezi și faci aerisirii completezi, faci aerisirii completezi. Diferența e dacă e... Bine, noi nu facem aerisirii acum, să ne înțelegem. Două lucruri înțelese greșit, s-a întâmplat de foarte multe ori ca clientul să înțeleagă greșit, spune, domnule, mi-ați aerisit ambreiajul, mi-ați schimbat lichidul și mi-ați aerisit. Zic, nu. Schimbarea de lichid implică și o ai un fel de aerisire, automat să aerisești instalația, dar nu implică ca atunci când repari etrierii. Pentru că în momentul când repari etrierii, atunci trebuie să scoți orice bulă din instalație și cu totul altceva. Dar tu când schimbi lichidul, schimbi pentru că are 2 ani, pentru că este fiert, pentru că este încins, pentru că își pierde normele de temperatură, scade foarte mult și atunci face bule de aer instalație, etc. și apă și tot așa, condens și nu mai e ok. Dar poate mașina merge bine, poate mașina frânează foarte corect, dar are mentenanța de schimbat la 2 ani de zile. Ceea ce facem noi acum la această mașină, schimbăm lichidul de frână, unul mai performant, nu știu dacă a avut tot performant, doar că îl schimbăm, nu că facem aerisire, că mașina nu are frâne. Mașina are frâne, mașina funcționează, merge foarte bine. Doar îi facem o schimbare de lichid. Dar automat, prin schimbarea de lichid, dacă există o bulă pe traseu, în pompă de ABS, în pompă, oriunde, o bulă rămasă care a fiert vreodată lichidul, sau e un pic pedala mai coboară, mai elastică sau nu-i fermă, automat, prin schimbarea lichidului care îl facem noi acum, se va și aerisi. Pentru că vom face exact cum de la carte, aerisirea făcută în... Deci aerisirea e bună și schimbarea e cu tot cu aerisire, dar mai mult. Ideea e să se înțeleagă că aerisirea nu înseamnă schimbare. Da, clar nu. Invers, da. Da, da. E dar clar. Așa nu. Da. Deci facem aerisitorul de acolo, punem furtunul, dăm drumul la dispozitivul de tras lichidul și o completez pe aici. Poți să vezi acum. Da, deci nu mai ai nevoie de... Bine, asta e în cauza că ai dispozitivul, că dacă nu l-ai avea, atunci ar trebui cu vechi. Clasic sau vechi, da. Suntem într-un service și într-un service trebuie să ai dispozitive de aerisire, de schimba lichidul speciale. Da, corect. E oricum mult mai ok așa decât la pedală, dar... Pentru cine n-are, merge și cu pedală, dacă e acasă, e altă poveste. Se va chinui mai mult, din păcate. Hai, pentru o mașină de 200, 1 cai. Din 2005-2006. E, zic că e ok ca fiabilitate. Adică ce mașină îți mai ai tu de 200 de cai care să fie fiabilă ca asta? Și o chestie ca să lămurim,
În momentul când lichidele sunt împreună... Vorbim și decât pe asta. Fii atent, că poate încheiem ca să nu fie plictisitor conversația prea lungă. Fiind lichidele împreună, se contaminează mai repede. Lichidul de la ambreiaj cu lichidul de la frână. Uh-huh. Te duci pe un circuit, da? Te expui cu ea maximul puterii mașinii, te joci cu ea pe circuit, ai încălzit foarte tare frânele, ai fiert lichidul, cum se spune, nu mai ai o pedală fermă și în același timp, ce se întâmplă și cu ambreiajul? E tot acolo lichidul. Lichidul e împreună. Noi bem din aceeași sticlă, câte un furtun separat. În momentul când eu beau dintr-o altă sticlă separat și tu din altă sticlă separat, nu vine o treabă și la mine, vine decât la tine. Deci ai șanse să rămâi cu ambreiajul, dar fără frână. Da? Exact. Ai pus AT normal aici, aici? Da. Ambreiajul nu merge pe răi, fiindcă la frâne, nu? Hai să nu exagerăm tot. Bine, diferența e asta de fierbere, temperatura de fierbere. Da, e dar... E 325. Ăsta are punctul mult mai sus, rezistă mult mai mult la temperatură până la 300 de grade, ăsta rezistă până la 265 de grade. Deci cam asta e. Deci asta e, rezistența lui maximă, deci până la 265. Dacă ai ajuns cu frânele la 265, temperatura o să înceapă să fierbă dacă depășești 265. În schimb, ăsta te duci la 300 și... Încă o chestie, de la Vali, am pus foarte. Întotdeauna când ai risit sistemul de frânare sau reparație trierii, nu uitați un singur lucru. La urmă de tot, când termin totul. Întotdeauna puneți dopurile înapoi la aerisitoare. Dacă nu veți pune acest dop înapoi, tura viitoare când veți încerca să aerisiți etrierii, e posibil să aerisiți cu tocuna etrier nou. Pentru că se poate întâmpla după 2 ani, 3 ani, 7 ani, să se gripeze aerisitorul. Mm-hmm. Intră apă pe găurica aia pe acolo, oxidează, corodează în con și tu când vii peste 2 ani să desfaci, s-ar putea să simți că se întinde și se rupe aerisitorul. Și dacă se rupe aerisitorul, e complicat să faci aeris, să repari etrierul și atunci va trebui să pui un etrier nou și... Alți bani, alte distracții. Da, așa că aveți grijă. Aceste dopuri sunt esențiale. Nu aveți, puneți altele. Improvizați, puneți dopuri. Nu lăsați fără dopuri. Comandați, luați, puneți dopuri la aerisitoare. E foarte important. Întotdeauna să beți numai ulei original de cutie. Da? Recomandarea este ca întotdeauna în cutiile de viteze manuale sau automate să puneți ulei de calitate bună. De calitate foarte bună. Cât intră? 4-4. O, intră ceva. Poartă în casă. Este de la americanesc? Oleiul. Am văzut pe la Honda Fanta, la ăștia. Dar ca informație, e un ulei bun. Da. Pentru japonezi. Pentru restul, nu știu. Foarte bun pentru orice mașină. Da? Da. De 1670 zgâlți. Opa! E decent. Scaunele sunt fest. Se țin pentru mine. Dar am curul mai mare, că sunt gras. Da. Mă întreb, da, zici că nu mai ai văzut până acum. Sunt mai bâție. Se oprește de bâție. 2008. Băț. E data 6-a? Mhm.
că îți permite. Dar permite și motorul, are un cuplu bunicel. Chiar dacă e benzină, chiar dacă e Honda, chiar dacă... Dacă. Taipel, 1500... Nu, 15765. Uh-huh. Și cum ziceam, pentru 200 de cai aspirat, nu știu dacă găsești multe mașini la fel de fiabile ca asta. Cam multe, cred că după dubă e un pic de spațiu. E. Yeah. Dă-i! Mă, ce cum s-a aude. Vezi, chestia asta nu o să faci cu un diesel. Da, exact. Niciodată nu o să fie așa cu un diesel, niciodată. Și cu genul ăsta de mașini poți să te distrezi, exact, la viteze legale. Legale și poți să te distrezi la modul fără nicio frică, că strici cutia, că strici nu știu ce, că turbina, că temperatura, că motorul, că nu rezistă, că injectoarele, nu există. Este decât benzină, ulei și atenție. Respectarea regulilor de circulație, clar. Dar toate aceste lucruri te poți distra frumos cu ea sau poți să mergi pe circuit, mai mult de atât. Frumos, ne. Bă, și că eu m-am aruncat să zic că, na, e una dintre puținele, 200 de cai, fiabilă, nu știu. Dar vor mai fi oare? Adică să ne scrie jos în comentarii. Da. Cine se uită, cine se pricepe, ca să vedem noi, dar să vadă și alții care citesc comentariile. Corect. Ce mașini de genul ăsta mai sunt? În jur de 200 de cai, adică cât de cât puternice, benzină, aspirat, da, sau chiar și turbo, dar fiabile. Da. Scrie jos în comentarii și ne vedem tura viitoare.